Bine v-am regăsit, oameni buni! Suntem împreună cu Părintele Valentin la o nouă ediție, Părinte Hristos a înviat. Adevărat a înviat, Doamne ajută! Părinte, tema pe care vă propun să vorbim astăzi este despre iubirea duhovnicească de sine. În primul rând, care este valoarea omului? Valoarea omului derivă sau vedem chiar din, sâmburile temei pe care l-ați ales, din iubire. Dumnezeu este iubire și, bineînțeles, Dumnezeu însumează toate calitățile, toate virtuțile la maximum, la infinit, dar către umanitate, în virtutea creației și purtării de grijă, are, să zic așa, centrată fața aceasta a iubirii. Omul îl percepe pe Dumnezeu ca iubire și iubirea se manifestă în variate aspecte. Elementul fundamental al iubirii este creșterea omului după model până la maximum talanților lui sau potențelor sale spre asemănarea cu Dumnezeu. Pe această linie a creșterii, pe care și celelalte științe, să zicem, o studiază și o cercetează, nu poți să mergi dacă nu ai o conștiință a valorii de sine. Deci nu poți să mergi așa haotic, Dumnezeu este iubire, ne iubim pe altul și mergem înainte. Trebuie să ai reper, trebuie să ai măsură, trebuie să ai un proces de creștere, de evaluare, de autoevaluare. Sunt aspecte care se împletesc, e voința lui Dumnezeu și se împletesc cu procesele din viața noastră, pentru că omul, prin experiență, prin cercetare, a ajuns să înțeleagă multe din programele pe care Dumnezeu le-a lăsat pentru umanitate. Că omul acum le-a trecut pe numele lui și nu mai crede sau nu mai mărturisește că de la Dumnezeu, asta ține de mândria și de obraznicia lui, dar dezvoltarea lui intelectuală l-a făcut să înțeleagă, dacă omul ar fi acum credincios, ar fi la un pas de poarta raiului. Adică a înțeles că la Dumnezeu este tot ceea ce este bun și acolo ne conduce. Și ar fi o lucrare împreună extraordinară. Dar pe măsură ce descoperă ceva bun, el crede și mărturisește că el a făcut și atunci se produce o ruptură, cel rău își bagă o codiță. Așa cum, să zicem, ești profesor, ajuți un student să facă o lucrare, nu știu ce, și la sfârșit o părinte zice lucrarea mea. Și tu taci, că știi că câtă pricepere a avut el, dar asta este. Din iubire nu-i strici pornirea spre dezvoltare, să zicem, intelectuală și universitară, ci îl lași să, poate data viitoare, la singur să vadă și el singur ce poate face fără Dumnezeu. Dumnezeu chiar ne-a spus concret, probabil că dintotdeauna au fost oameni care au crezut că fac ceva de capul lor și au zis, fără mine nu puteți face nimic. Deci chiar nimic din ceea ce este frumos și durabil nu putem împlini fără Dumnezeu. Această cercetare de sine trebuie să se finalizeze cu un respect, cu o iubire față de sine, un respect, nu în sensul rău al cuvântului, în sensul de mândrie, de slavă deșartă, ci în sensul, de exemplu, eu mă iubesc pe mine și mă respect în sensul că am conștiința că chipul Dumnezeu lucrează și este viu în mine, iar față de acest chip eu am și o responsabilitate, dar și o bucurie de a-l gestiona și de a-l sluji, de a-l dezvolta. În felul acesta mă respect. Și Hristos spune în câteva aspecte, spune, doctore, vindecă-te pe tine însuți, adică raportează-te tu sănătos la Dumnezeu, la sursă, la reper, după care poți vindeca și pe cei din jur, în măsura în care ei solicită vindecare. Această relație sau această lucrare a cercetării de sine până la respect, adică să găsești ceea ce e bun în tine, ceea ce e după voia Dumnezeu, merge până acolo încât Dumnezeu încă din Vechiul Testament a lăsat lucrul acesta ca măsură a lucrărilor tale ca om în rândul, în șirul celor 10 porunci pe care le știm noi ca porunci, practic, zice decalog, adică 10 cuvinte, 10 sfaturi. Dumnezeu, dacă este iubire, nu poruncește, dar te sfătuiește, iar tu ai libertatea să urmezi sau să nu, în funcție de cât de mult îl iubești. Că spune acolo a doua poruncă despre care ziceam, să iubești pe aproapele tău ca pe tine însuți. Deci tu ești reperul iubirii aproapelui tău.
când îl iubești pe aproapele tău, când ai conștiința respectului față de sine, iar în aproapele tău vezi o imagine a ta, un frate al tău, un apropiat și atunci îl iubești și pe el. Când faci lucrul acesta și conectezi aproapele în sensul acesta, atunci ai și sesizat sau ai simțit pe Dumnezeu care pulsează în același chip în amândoi. Atunci ești capabil să treci la prima poruncă și să iubești pe Dumnezeu așa cum trebuie. Că în altă parte chiar spune, degeaba zici că iubești pe Dumnezeu pe care nu-L vezi și n-ai sentimentul unei conexiuni directe, dacă pe aproapele tău cu care poți face lucrul acesta nu-L iubești. Deci, vedeți, totul este ca o pedagogie, o creștere. Dumnezeu știa că așa suntem creați. Să sări peste etape nu înseamnă decât să ratezi. Neascultarea deci nu este bună. Cele 10 porunci despre care vorbeam sunt date în ordine și se începe cu cea mai importantă. Să iubești pe Dumnezeu din toată inima, din tot sufletul, din toată puterea, din tot cugetul. Dacă stai puțin să te gândești, nu mai rămâne nimic pentru altfel de iubire. Deci iubirea aceasta te construiește. Nu înseamnă că te întristează. Bă, nu pot să mai iubesc și eu nimica. Nu! Ai să fii atât de plin de iubire încât o să curgă iubirea din tine și o să fii împlinit. Și după care celelalte porunci până la 10. Împlinirea lor însă nu începe cu prima. Prima devine obiectiv, către prima țintești. Împlinirea lor începe cu ultima, care sunt mai umane, să nu furi, să nu minți, să nu desfrânezi, să nu poftești avutul aproape, după care se apropie de mijloc unde este raportarea la părinți, să-i cinstești, adică să înveți să rupi din tine, să jertfești și încet, încet pe urmă să cinstești și ziua de odihnă, pe urmă să cinstești pe aproapele cum trebuie și după ce ai împlinit toate astea și ai puterea acestor împliniri, poți să ridici ochii și să zici că poți să iubești pe Dumnezeu. E un parcurs care se învață, după care la luptă, că viața e o luptă. Totuși, părinte, tendințele lumii actuale sunt destul de egoiste. Adică omul este învățat să își privească interesul propriu. Da. Eu vă întreb, mai știe omul să se iubească pe sine? Unii da, cei mai mulți ba. Tendințele lumii sunt egoiste pentru că demonul este egoist și ne-a cam câștigat. Ne-a mințit, ne-a trădat, ne-a întors pe toate porțile, ne-a pervertit și a reușit, pentru că el insistă și este consecvent, iar noi suntem din când în când. Deci, în general, omul s-a lăsat cu confort, cu asigurări, cu tot felul de oferte, ne-a dorit lucruri inutile și ne-a încântat că ne le-a dat pe gratis, dar erau inutile. Asta înseamnă că lucrul inutil care vine pe gratis îți fură ceva, îți fură timp, îți fură energie, dar tu te încânți că e pe gratis și le iei. El însă în tine lucrează și te sărăcește. Dar noi nu avem nici educația aceasta, nici ne ascultăm. Într-adevăr, demonul cu înșelătorie, cu viclenie, trimițând în viața noastră tot felul de astfel de cai troieni, lucruri care ne încântau pe moment și după care ne solicitau foarte mult și ne secau de valori, ne-a cam sărăcit și ne-a făcut să semănăm cumva cu el, adică egoiști. Ce înseamnă să fii egoist? Înseamnă să fii fricos. Că se termină și la tine nu mai ajunge, indiferent ce. Și atunci încep căi personale, numai de tine știute, să-ți acumulezi cât mai mult, și mai vine și expresia, bani albi pentru zile negre, să acumulezi cât mai mult, dar să ai și o rezervă. Și la aspectul ăsta de rezervă, aici te joacă diavolul cel mai. Că niciodată rezerva nu e mulțumitoare. Rezervă la rezervă, la rezervă, la rezervă și așa ai de lucru toată viața. La sfârșit îți dai seama că mare parte din ce ai acumulat, furii le-au furat, slujitorii te-au trădat, molile le-a mâncat, rugina le-a ars, s-au pierdut, dar tu s-a întâmplat ceva cu tine, tu ai pierdut timpul. Deci viață de 80 de ani, dacă este omul, aleargă tot timpul să aibă din destul și să știți că din destul își face într-un an, doi. Restul e pierdere de vreme. E păcăleală, e minciună, e frică, e egoism, e stres. Dar este lucru celui rău. Aleargă toată viața să aibă, niciodată n-a fost foarte împlinit, la sfârșit vede că n-a avut, ceea ce îi se pare lui că a avut se spulberă și dispare, după vorba aceea, semeni vânt, culeși furtună, și rămâne singur
și pustiu, geniu pustiu, la sfârșitul vieții, trist și disperat. Este bucuria perfectă a celui rău. Va mai vine și până cineva și spune te-am învins sau un vis. Și intri într-o stare de stres, de depresie, de angoasă, deci greu de stăpânit. Asta cei în vârstă vor să ia pastile, ei nu știu ce fac. Mărturisesc egoismul și irosirea vieților atunci când aleargă la pastile. Păi strămoșii noștri, bunicii noștri nu luau pastile și îmbătrâneau și erau optimiști și luminoși la față până la sfârșit. Aveau trupul obosit de boală, de suferință, dar sufletul era curat, te uitai în ochii lor și vedeai pace. Însă, Părinte, Dumnezeu ne-a dat la fiecare un anumit număr de talanți. Așa este. Mai este capabil omul din ziua de azi să-și atingă talanții? Nu. Decât în relație cu Dumnezeu. Deci nu poate omul nici să-i distingă, să-i pună în valoare, să-i observe, să-i inventarieze. Nu poate să știe omul ce are de făcut, ce trebuie să facă, decât dacă în relație cu Dumnezeu. De acolo vine lumina. Și în sala asta, dacă stingi toate luminile, nu mai știi nici pe unde să ieși, nici pe unde intri, la fiecare pas te împiedici de ceva. Când este lumină, este altceva, e confort, e frumusețe. Deci, de ce? Pentru că atunci când te lepezi sau ignori pe Dumnezeu, rămâi singur și atunci vine cel rău și îți umple viața de tot felul de falși talanți. Și simți în tine o febră, să faci cu tare și faci, te implici, mergi până la un drum, vezi că n-a reușit, te iei din nou, ai o febră să faci mereu, o grabă în tine și la sfârșit vezi că tot ce ai făcut nu era de folos. Dar asta cel rău face tocmai la sfârșit, adică de ce? Că el la sfârșit se retrage și te lasă singur cu tine și atunci te vezi cât ești de pustiu și că tot ceea ce tu credeai că e valoare nu merge înaintea lui Dumnezeu, că nu e valoare, e murdărie. E ca atunci când te încânți cu sticle colorate și strălucitoare și zici că pietre prețioase, îți vin sufletul și vezi că la urmă nu sunt decât niște sticle și tinichele. Cam așa pățim și noi. Așa este, Părinte. Acum vreau să vă întreb care este parcursul? Iubirea de sine duce la Dumnezeu sau iubirea de Dumnezeu duce la adevărata iubire duhovnicească de sine? Se poate și așa, când omul este râvnitor, dar calea mai frecventă este iubirea de Dumnezeu te luminează și atunci te învață să te cercetezi serios pe tine, corect, și să te evaluezi așa cum trebuie. Nu este, deci teoretic nu este exclus să se întâmple și invers, căutând adevărul să-L descoperi într-o zi pe Dumnezeu. Avram n-avea revelația lui Dumnezeu, dar căuta adevărul și la un moment dat, văzându-l cercetător și doritor de adevăr, Dumnezeu i s-a arătat, a vorbit cu el, pe urmă l-a pus la încercare și l-a văzut om valoros. Deci, teoretic nu putem respinge. Se poate și așa. În ziua de astăzi însă este mult mai greu ca iubirea de sine să vină la Dumnezeu. De ce? Că ispitele sunt imense. Deci, plaja de ispite este față de Avram este imens de mare, de momeli. Trăim deja într-o lume a demonului în care este stăpân și nu că mai pune capcane, că e plin de capcane, doar le setează, se joacă cu noi ca pe jocurile electronice. Deci este mult mai greu. Dar când vine Dumnezeu, iubirea de Dumnezeu, și intră în viața ta, vine așa ca o undă de șoc care omoară toate chestiile artificiale. Deci puterea diavolului moale. Și atunci vezi în jurul tău pustiu sau lumină, în funcție de cât Dumnezeu este. Deci vezi clar. Dispar toate lumini artificiale, toate strălucirile false, toate iluziile și tu vezi în realitate, în adevăr. Așa că să mergem pe ideea că iubirea lui Dumnezeu te duce către o evaluare corectă față de sine. Asta. În regulă. În încheiere, acum mai vreau să vă întreb dacă această iubire duhovnicească de sine vine la începutul virtuților sau este dobândită în urma tuturor? Greu să vină la începutul virtuților. O dobândești pe parcurs. Că la început vin din lume și ai impresia că, cum spune românul, are o vorbă, ești buricul pământului sau lumea se învârte în jurul tău. Într-adevăr, din punctul de vedere, lumea este raportată la tine.
Dar întâi vii la Dumnezeu, din pasiune, din dragoste, mai rar, iarăși. De obicei vii mânat sau biciuit de o suferință, de neputință. Nimerești peste un duhovnic care spune să mergi la biserică, care te întreabă Sfinte Taine, care te cercetează, își vindecă sufletul, leagă rănile, toarnă urdăre și vin, ca în Scriptură. Și încet începi să crești și tu, să capeți încredere și începi să mergi pe linia unei virtuți, să ai bucurie dintr-o virtute, ori devii mai milostiv, ori citești Scriptura, ori postești mai mult, ori mergi la slujbe și ai bucurie acolo, găsești pace și încet începi să te observi și pe tine și te așezi acolo unde este locul tău. Deci nici într-un dispreț, dar nici într-o slavă deșartă falsă. Începi să-ți găsești locul. Și ce te atrage linia asta? Că atunci când îți găsești locul, simți o răsplată deosebită, o bucurie pe care nu o simți nicăieri. Este cununa pe care ți-o dă Dumnezeu și încet iei urma aceasta până îți găsești locul în creație și atunci e bucurie. Intri în starea aceea de pace pe care toate culturile, toate religiile, toate filozofiile într-un fel sau altul o caută, dar nu o găsesc pentru că ea nu există decât pe calea lui Hristos. Spune Hristos, eu sunt calea, adevărul și viața. Când a venit prin înviere la ucenici, care erau în rugăciune, deci nu era oricum, le-a zis pace vouă, deci le-a dăruit exact ceea ce lipsește umanității. Și de atunci până la final, umanitatea fără Hristos va fi în lipsă de pace. Nu credeți? Uitați-vă la televizor. Despre asta se vorbește, despre lipsa păcii. Deci tot ce se vorbește, de exemplu, la televizor, sunt forme de a manifesta și de a explica, într-un fel sau altul, lipsa păcii. Într-o latură a societății sau alta, într-un domeniu sau alta. Lipsa păcii. Și bineînțeles, argumentele lor sunt false și mergem înainte în minciună. Argumentele corecte sunt numai la Dumnezeu. Așa este. Argumentele corecte sunt numai la Dumnezeu. Mulțumim, Părinte, pentru răspunsuri și pentru că ne-ați fost alături. Mulțumim și dumneavoastră și nu uitați să ne lăsați întrebările în comentarii. Doamne ajută, Hristos a înviat. Adevărat.